Vă mulțumim tare mult! Aplauzele au fost frumoase! Mai trebuie? Mai trebuie aplauze? Da! Mi se pare că e generație de noi care știu ce vor. Vă mulțumim tare mult! Vă reamintesc de tipul de prăjituri și de ornamente care este afară și totodată vă reamintesc și de cutia de donații. Puteți să le accesați pe toate trei. Prăjiturile sunt de post, ca să știți. mi se pare foarte tare pentru că arată foarte bine și sunt și de post, ceea ce este meritoriu. Mergem mai departe. Un moment foarte frumos al acestei seri se datorează corului Melorit al Palatului Național al Copiilor din București. Corul de copii Melorit a fost înființat în 1979 sub auspiciile Palatului Național al Copiilor, unde cântă și prezent ca un grup de muzică de stradă și religioasă. Grupul este atent din copii, cu vârstele între 4 și 17 ani și este considerat un grup de plăcare pentru toți cei ce are o carieră muzică. Drept urmare, o mulțime de copii au început la Melorit și intenționează să urmeze licee muzicale și mai departe conservatorul de muzică. În ce peste 30 de ani de activitate, grupul Melorit a obținut distinții și trofee la concursurile naționale și internaționale, la secțiune de creație și interpretare la categoriile grup, precum și soliști. Le mulțumim că răspund în fiecare an la invitația noastră și le urăm succes și dumneavoastră vă urez audiție plăcută. Aplauze pentru Melorit! Mulțumim!